În legătură cu apariția cancerului mamar, sunt date destul de clare care arată că incidența e mai mare în țările industrializate. Acum că există o creștere cu 30% a incidenței cancerului mamar în legătură cu supragreutate, obezitatea, și că alimentația de tip fast food conduce inevitabil la apariția supragreutății la femeile tinere, că există o folosire mai largă a contraceptivelor în țările Europei de Vest și în nordul Americii, că există o folosire excesivă a parabenilor care fie folosiți pentru conservarea alimentelor, fie pentru conservarea medicamentelor, fie folosiți ca în cosmetice. Și aceștia s-a documentat că ar avea o acțiune estrogen-like. Nu e foarte clar de unde, dar cumulat probabil conduc la o diferență semnificativă în incidență între țările mai sărace, ne raportăm la Europa de Est și țările industrializate. Sunt de asemenea statistici impresionante și aici statisticile sunt foarte mari pentru că pe planetă zeci de milioane de femei consumă anticoncepționale, deci un studiu statistic se poate face foarte ușor. Toate susțin că există un risc crescut de circa 8 ori mai mult al femeilor care iau anticoncepționale de a face cancer față de femeile care nu iau anticoncepționale. Da, probabil că estrogenul de sinteză este mult mai agresiv în a stimula receptorul de la nivelul celulei glandulare mamare și atunci este recunoscut ca fiind principalul mecanism de apariție a cancerului mamar. 75% din cancerele mamare sunt hormonodeterminate, doar 10% sunt genetic determinate, deci ar fi o legătură de asemenea pertinentă. Din experiența dumneavoastră, știind că sunteți sensibilă la viața religioasă a bolnavilor, ați putut să vă faceți o părere? Postitorii fac cancer la fel de frecvent ca ceilalți? Eu personal observ această boală mai rar la postitori. Am avut ocazia să trimit o echipă acum mai bine de 15 ani de doctori care au analizat o mănăstire cu un număr mare de maici, câteva sute de maici, și cancerul a fost aproape inexistent acolo. Ce experiență aveți în sensul ăsta? Postul poate fi protector, preventiv? Da, poate fi protector, poate fi preventiv, plecând numai de la primele mele cuvinte, că mă lovesc zi de zi de problema aceasta a alimentației. Clar că cei care au o alimentație preponderent vegetariană, preponderent crudivoră, sunt în armonie minerală, vitaminică și enzimatică în ei cu ei înșiși și organismul funcționează exact așa cum a fost creat de Dumnezeu, cu un sistem imunitar corespunzător. De asemenea, postitorii sunt oameni care l-au înțeles pe Dumnezeu și care au respect față de Dumnezeu. În momentul în care au ajuns la această cunoaștere, sunt în armonie cu Dumnezeu, nu se deprimă ușor, nu se sperie ușor. Și nu fac greșeli mari. Și da, și automat că toți acei hormoni neurotransmițători de stres care sunt descărcați de către o persoană care se sperie din orice, ei îi descarcă mai rău, acești neurotransmițători având efect
deprimant efect frenator asupra sistemului imunitar. Deci iată că și fiziologic și fiziopatologic se poate explica de ce un om, un postitor și un om în legătură cu Dumnezeu este mult mai puțin susceptibil de a face orice formă de cancer. La consultație cercetați viața religioasă a bolnavilor și credința lor, bineînțeles fără să-i agresați spiritual, așa, fără să faceți o discriminare. Da, nu de prima dată, pentru că e greu să afli toate amănuntele vieții spirituale și emoționale ale unui om la prima cunoaștere. O să zic că poate a patra sau a cincea oară îmi dau seama, dar e foarte important. Este foarte important pentru că îmi dau seama persoana care e în fața mea în ce măsură va fi compliantă sau nu la tratament. Tratamentul pe care îl recomand concomitent cu chimio, cu radioterapia, în intervalul liber fără boală, se axează pe un regim de viață sănătos. Nu aceasta este soluția, regimul de viață sănătos fără o ordine spirituală și psihică. Clar, deci dacă nu și-au făcut ordine spiritual și psihic, regimul de viață sănătos e așa ca o haină strălucitoare pusă pe un corp nespălat. Da. Cum găsiți viața socială a bolnavilor cu cancer? Trăiesc ei în armonie cu ceilalți sau mereu conflicte? Sau dacă n-au conflicte și nici dizarmonii, poate au niște nemulțumiri cronice privind realizările profesionale sau viața de familie? Noi în medicina generală, să-i spun așa, și mai mult decât atât, când cercetăm stilul de viață al bolnavului și colegii noștri psihiatri, întreabă și despre stres și despre supra-solicitare, dar și despre nemulțumirile bolnavului. Nemulțumirea bolnavului este un stres interior care lucrează torpid, nu se vede întotdeauna, bolnavul nu le exprimă întotdeauna, dar mie îmi place la consultațiile de medicină internă și de terapie alternative să cercetez și acest factor care în unele cărți e trecut ca fiind foarte important. Nemulțumirea veche a bolnavului pentru ceva din profesia sau din viața lui personală. Aș putea să spun că am două categorii de experiențe. O experiență de spital, care este poate mai deprimantă, și o experiență de cabinet. Experiența de spital îmi aduce la lumină conflicte personale sau interpersonale atât de dramatice încât mă șochează. Pot să spun că nu am în evidență vreun pacient care să nu aibă o nemulțumire, dar nu închipuită. Sunt nemulțumiri reale, nemulțumiri legate de viața de zi cu zi, de nevoile de bază. Despărțiri cu tot felul de drame ulterioare, drame financiare sau emoționale ulterioare, abuzuri de care au suferit în copilărie, nedreptăți care au fost făcute financiar sau profesional. Nu există o persoană care să spun că a fost perfect echilibrată și că deodată s-a trezit cu un cancer. La cabinet este o altă situație. La cabinet cabinetul fiind privat, persoanele fiind de cu alte posibilități financiare și sociale, dar și acolo sunt tot nemulțumiri. Nemulțumiri legate de nivelul profesional atins, nemulțumiri legate de echilibrul familial, nemulțumiri financiare, nemulțumiri de împlinire spirituală.
sunt mai înalte acestea, dar dacă stau și le gândesc, par puerile comparativ cu cele ale celor defavorizați sociali.